Hei, salut! Acum filmez noua serie. Asta chiar e noua. Aia a fost ceva acolo în episod la buză. Yes, bitches, yes! Ar trebui să găsiți și precedant de precedant. O vai da ce urlă afară. Taci, mă, ce? Își cade cerul în mine. Uite, NPC. Am zis eu că e un NPC, am știut, yes, am știut. Stai, mă. Pe unde... Filmez de 1 minut și deja norocul ăsta mare. Ăștia-s morcoși. Stai. Putuți! Nu s-am hău. Săranii. Scurios dacă de fieră e biserică. Stai, ce? What? Ah. Yeah, really. Is good. Fac asta. Așa mă strică. It's good. Cărți. Avem crafting. Bun, dacă ne-am făcut târnăcop de fier, dacă am făcut rost. Dacă am făcut rost de târnăcop de fier, nu rost mai ales mai face de piatră. Ne. Au fac. Seed-ul vedeți aici sus. Nu l-am pus eu n-am avut seed-ul ăsta. Cred că am filmat joc cu un prieten ăla, tot cu prietenul ăla care v-am zis. M-am dat ce plouă în pui mei. Plouă tare. What? Am ieșit de pe mapă. Shit. What? Aveam fly. Efectiv aveam fly. Am pus pe cameră din greșeală cu degetul. Da, doamne. Very wide
dă pula mea și că mă distruge copacul. Îmi pare rău că nu jur, dar n-am ce să spun. Acum cât am fost, nu mă omorâți. În comentarii să-mi scrieți ce serii vreți și eu am să pun. De exemplu, dacă vreți GTA San Andreas Build, deci nu am să pun. Am să stabilesc casa.